Bună seara, doamnelor și domnilor! După cum vedeți, astăzi nu mai sunt îmbrăcată de magazinele Maris, ci de Centrul Județean de Voluntariat Alba. Pentru că începând de ieri a început Săptămâna Națională a Voluntariatului, săptămâna națională ce își desfășoară activități în această săptămână și în județul Alba. Invitatul meu de astăzi este tânărul care coordonează activitățile din această săptămână, despre care vom vorbi în emisiunea Povești Sufelinar, pentru că Alba TV este partener la această săptămână națională a voluntariatului și atunci cu tot ceea ce putem ajutăm și noi pe tinerii voluntari din județul Alba. Flaviu Sava este invitatul meu din această seară, cu care vom povesti Sufelinar ce se va întâmpla în această săptămână. Cum să nu? Bună seara, bine v-am găsit și mulțumim pentru invitație și vă mulțumim că sunteți alături la acest frumos și minunat eveniment, foarte important pentru Alba Iulia, fiindcă Săptămâna Națională a Voluntariatului, după cum are și numele, este național, se întâmplă în toată România. Este un eveniment coordonat de Asociația ProVobis, Centrul Național de Resurse pentru Voluntariat din România, și Federația Volum, Federația Organizațiilor care sprijină voluntariatul în România, federație în care suntem și noi, Asociația ProTinerețe, membru, federații și asociații care sprijină prin centrele de voluntariat la nivel local desfășurarea acestor activități. Noi aici, la nivel local, ne-am adunat cu toți împreună, toate asociații neguvernamentale, împreună cu profesori, elevi, studenți și cetățeni, împreună să facem un program pentru toate gusturile. Flavius, de fapt, voi nu faceți voluntariat numai în această săptămână. Chiar ați fost văzuți și spre sfârșitul săptămânii trecute și cu câteva săptămâni înainte, prin oraș, cu diferite treburi. Da, da, așa este. Noi, din 2008, tot activăm cu diverse activități de voluntariat pe mai multe domenii, pe cultural, pe social, pe mediu. În ultima vreme chiar ne-am axat pe activități culturale și educaționale. Când cine ne-a cerut sprijinul? Acum, asta am vrut să spun, dacă acum, sigur, este o săptămână de sărbătoare pentru voluntari, clar, pentru că aveți și voi partea leului, să zic așa, partea de relaxare în activitățile pe care le organizați. Dar, în general, dacă cineva vrea să apeleze la serviciile voastre, cam ce servicii pot face voluntarii din Alba și unde ar trebui să ne adresăm pentru a ne ajuta? Este foarte simplu, noi avem și un site pe internet în care avem un telefon, noi oferim consultanță pe domeniul de voluntariat, sprijin cu voluntari antrenați pe anumite domenii, de exemplu o fundație de copii este sprijinită de voluntarii noștri la teme în care zilnic se oferă o permanență prin participarea voluntarilor și care ajută elevii la teme, la română, la matematică. Deci ar fi domeniul educativ, să educativ, zicem. Școală, un fel de școală după școală. Da, așa este, un fel de școală după școală. Alte domenii în care vă desfășurați activitatea? Pe domeniul pe mediu avem coordonarea deja a activității Let's Do It România, activitate mare de ecologizare. Și seminarii. Am mai organizat și seminarii de conștientizare a populației de cât de important este să avem un mediu frumos, curat, și încercăm să responsabilizăm cetățenii care merg la picnic sau pur și simplu merg la o plimbare pentru un parc să nu mă arunce hârtia până la primul coș de gunoi. Adică dacă la un moment dat va fi județul Alba și mai ales Alba Iulia, dacă va fi la un moment dat un oraș foarte, foarte curat, vă datorăm și vouă, nu? Acum fiecărui voluntar în parte, nu neapărat nouă. Și vouă tot, ca și structură organizatorică. Da, da. O parte putem să spunem că ne mândrim, că și noi ajutăm să și contribuim la dezvoltarea acestui segment din societatea Alba Iuliană. Poate cel mai interesant ar fi pentru spectatori să ne referim un pic și la domeniul social, pentru că voi aveți activități de voluntariat și chiar multe pe structurile sociale. Așa este, prin Asociația Filantropia Ortodoxă
Ajutăm la anumite proiecte punctuale, când au nevoie, de 1 iunie vin toți copiii sprijiniți de această asociație în Alba Iulia. Voluntarii centrului vin cu sprijin la pregătirea activităților care durează vreo 3 zile așa intensiv, de dimineață până seara, și efectiv și ziua 0, cum a spune, 1 iunie, implementarea proiectului, tabere de vară pentru copii. Pentru copii. Și alte activități. Și pentru copii de vârsta a treia? Pentru copiii de vârsta a treia, aici chiar am avut o experiență plăcută cu un senior voluntar venit tocmai din Germania în România, a stat 3 săptămâni la noi în Alba Iulia, care a fost uimit așa de participarea persoanelor de toate vârstele la activități de voluntariat. Există și în Alba Iulia un clubul pensionarilor în care se întâmplă activități de voluntariat. Mai există căminul persoane vârstnice în Alba Iulia, unde voluntarii merg și fac activități. Avem o fotografie pe ecran. De fapt, mai multe. Înainte era o fotografie în care un grup mare cu șepcuțe roșii, ce se întâmplă acolo? Aici este Săptămâna Națională a Voluntariatului din 2011, în care tinerii de la școala specială din Alba Iulia au venit și au desenat pe bulevardul Transilvaniei imagini reprezentative pentru ei, ce reprezintă pentru ei voluntariatul. Și au putut să se manifeste liber prin desen pe asfalt. Și sunteți în unele fotografii și împreună, bănuiesc. Da, împreună cu toți profesorii care au putut sprijini această activitate și voluntarii care au fost acolo în mijlocul lor. Totul s-a sfârșit printr-o o mare veselie, poze, și câștigători au fost la acest eveniment. Prin oferire. Un concurs cu premii. Da, am zis să putem și răsplăti pe cei mai activi din aceste activități. Acum spuneam că ne aflăm la Săptămâna Națională a Voluntariatului 2012. Da, așa este. O săptămână, așa cum am văzut în programul acestei săptămâni, o săptămână în care, din fericire pentru voi, vi s-au alăturat foarte mulți parteneri și, drept urmare, vor fi foarte, foarte multe activități de toate genurile. Asta este. Și aș vrea să le luăm puțin pe zile și pe ore, pentru că s-ar putea, și îmi doresc și ne dorim, pentru că suntem parteneri de acum, să avem cât mai mult public, cât mai mulți oameni dornici să cunoască această activitate. Acum ziua de luni a trecut. Din ziua de azi a mai rămas puțin, dar în acest moment se desfășoară. Tocmai s-a încheiat o piesă de teatru. Programul este foarte complex, ne bucurăm de 24 de activități, mai mici sau mai mari. Chiar vorbeam zilele trecute cu colegii de la Cluj-Napoca, care monitorizează la nivel național și județul Alba Iulia se află în topul celor mai active județe din România. A fost o surpriză și o bucurie pentru noi. Și am început în forță, cum se spune, ziua de luni cu activități de voluntariat. Prima a fost o promovare a voluntariatului de dimineață de la 8 în școli, în care împreună cu doi voluntari am mers în școli, în HCC, în Seminarul Teologic Ortodox din Alba Iulia, și am prezentat ce înseamnă voluntariatul din prisma unui tânăr. Eu am prezentat din punct de vedere organizatoric ce înseamnă voluntariatul și ce oportunități putem oferi noi tinerilor, și voluntarii chiar au împărtășit experiențele lor de... Au exemplificat cu experiențe proprii. Exemplu viu, cum se spune. Și a fost un exercițiu bun și cu surprize foarte plăcute pentru noi. Mulți nu știau, alții mai știau, dar nu aveau foarte bine definit ce este voluntariatul, cum se împarte, unde pot să facă voluntariat, pe cine poate să ajute. Și acum noi considerăm că li s-a limpezit în mintea lor ce înseamnă voluntariatul și ce pot să facă și pentru ei, bineînțeles, dar și pentru comunitatea lor unde trăiesc. Urmând apoi, la ora 10:30, o expoziție de fotografii. Expoziție de fotografii care a fost concepută ca o mărturie pentru
municipiul Alba Iulia că există voluntariat. Au fost, mai ales anul trecut, a fost și anul european al voluntariatului, în care au fost foarte multe activități. Am putut să punem la foarte multe fotografii și activități concrete, și nu numai noi, împreună cu partenerii neguvernamentali din municipiu. Au fost în jur de 7 asociații neguvernamentale care au avut bucuria să alăture și să prezinte, să mândrească cu activitățile Expoziția lor. Unde se află în Expoziția acest moment? Se află și în prezent în Alba Mall, care va rămâne până vineri seară în Alba Mall. Deci cine dorește să cunoască aspecte din activitățile voluntarului Alba Iulian poate să viziteze această expoziție și mai mult decât atât să cunoască și aspecte din activitatea unor ONG-uri. Clar, clar. Ne bucurăm că au răspuns ONG-urile pozitiv la acest apel și noi ne bucurăm că putem să arătăm albaiulienilor că voluntariatul există, deși este un oraș micuț, este un oraș foarte și activ. Și deși nu s-ar crede într-o lume în care puterea banului e la loc de cinste, dar iată că sunt și tineri inimoși care fac lucrul ăsta din... Și nu numai tineri aici, de toate categoriile, tineri de categoria a treia, cum ne place nouă în asociație să le spunem, care fiind în timpul liber poate să implice. Au avut dar oameni foarte, foarte bogați au venit să facă voluntariat. Mai sunt și exemple, deși la început este mai greu să convingi o persoană mai înstărită, mai ales că neavând niște baze solide în comunitate despre voluntariat, poate să uită cu niște ochi așa mai suspicioși. În timp se rezolvă toate aceste probleme. Când văd că efectiv se fac lucruri serioase, nu este o glumă sau nu banii contează și efectiv activitatea de voluntariat și sprijinirea ei în municipiu, ai o credibilitate, care acesta se câștigă în timp, care noi ne bucurăm. Avem... Și acum, în acest moment, există astfel de persoane da, care există vin bine și persoane fac... binevoitoare care sprijină voluntariatul sub o formă sau alta, care... Sub o formă sau alta însemnând în sensul financiar sau resurse umane. Și financiar, și resurse umane, sau pune o vorbă bună la un coleg care poate să ajute... Cum vorbim noi în mediul neguvernamental, recrutarea din om la om se poate întâmpla și la un nivel mai înalt, nu neapărat la liceu. După această expoziție, noi ne-am bucurat... Deci suntem tot la ziua care a trecut, ziua de luni, 14 mai. Ne-am bucurat de o găzduire frumoasă din partea Universității 1 decembrie, unde în sala Senatului, din cadrul Palatului Apor, s-a oficiat deschiderea aceste săptămâni, unde au participat partenerii din această săptămână și fiecare a putut să-și exprime bucuria și mândria că participă la un astfel de eveniment. Știi atât de mare. Știi ce este îmbucurător? Că din an în an vi se alătură tot mai mulți parteneri. Da, și asta este și o surpriză plăcută pentru mine, deși nu sunt din oraș, sunt mândru că locuiesc în Alba Iulia. Am început cu 17 activități, anul acesta am ajuns la 24. La anul, cine știe, poate ajungem la 30 sau poate chiar mai mulți. Fiindcă foarte multe asociații, văzând rezultatele noastre, prind curaj, se alăture unei campanii destul de foarte nobile, care... Deși nu mai este anul european al voluntariatului, unde am trecut toată lumea, s-a înghesuit, că s-a crezut că sunt fonduri și alte povești bănești, dar anul acesta, cei care efectiv au vrut să facă voluntariat, se vede încă prin implicarea lor. Acum s-a terminat o zi, feedback-ul care a fost? Că bănuiesc că ați avut semnale, a prins la lume, a venit lumea, ați avut public la vernisajul expoziției, la deschiderea festivității, la festivitățile de deschidere, sigur că a fost foarte multă lume, pentru că era firesc, veneau toți partenerii, voluntarii implicați. Așa, la deschiderea oficială a fost sala plină, fiecare o persoană mai veselă și mai bine dispusă decât alta. Și la expoziție a fost public, deși am început mai devreme, când majoritatea oamenilor erau la servici sau elevii la școală. Noi ne bucurăm de un public foarte larg și de interesat. Oamenii sunt foarte curioși, mai ales când văd ceva nou pentru ei, se uită, poate cu ochi așa mai suspicioși, mai ales persoanele acum de categoria a treia,
Ele poate au rămas și cu durerea anilor înainte de 89. Când erau obișnuiți cu voluntariatul. Voluntariat forțat, cum îi spuneam noi. De fapt, voluntari nu era voluntariat, era o muncă patriotică, muncă așa patriotică, se spune așa. Atunci, muncă patriotică. Hai să trecem la ziua de marți, la ziua de astăzi, care o zi foarte plină, poate zic eu, cea mai plină zi din săptămâna aceasta. Așa este, însă vremea, din păcate, n-a ținut cu noi. A trebuit să amânăm două dintre ele, două activități mari, Marșul Voluntarului și activitatea de face painting. Amândouă erau programate pentru aer liber, a plouat și a trebuit să amânăm. Nu, am considerat că nu este un mediu propice pentru un astfel de eveniment, așa că... Da, da, de mâine ziua se va îmbunătăți. Starea vremii va fi... Sperăm. Am emoții care am manifestat aceste emoții în fiecare an la întâlnirile naționale pentru săptămâna, când am organizat săptămâna națională. Am spus, numai în perioada de teze să nu fie și să nu avem probleme cu vremea. Și se pare că și anul ăsta, deși am... S-au suprapus mai rău decât mă așteptam. Chiar îmi spuneai de câte ori vorbeam la telefon, îmi spuneai, ba că ești de la examen, ba că urmează să intri la examen și că printre examene coordonezi și proiectul. Da, asta este altă poveste cu examenele. Eu cât îți laud Dumnezeu reușesc să mă descurc cu examenele, noapte lungă, cum se spune. Dar mă bucur că voluntarii, deși au examene, au niște rezultate foarte bune în învățătură și își gestionează timpul în așa fel încât să și participe, să coordoneze unele activități. Una mai frumoasă și mai complexă ca alta. Păi eu cred că o condiție atunci când te înscrii într-un astfel de program, eu cred că asta este, că asta le opuneți voi voluntarilor și temele. Nu neapărat. Noi încercăm să sprijinim și pe cei care nu au o capacitate atât de mare de, poate nu reușesc să iau un 10 tot timpul la învățătură, dar poate este foarte bun pe partea practică. Încercăm să sprijinim pe fiecare voluntar în parte cu calitățile lui, cu defectele lui, să punem în valoare ce are el mai bun. Fiind foarte mulți voluntari, fiecare este diferit, fiecare este în felul lui și încercăm să aducem pe toți, să reușim să avanseze, să fie ei o persoană integră, fără compromisuri și cu rezultate cât mai bune la învățătură, clar. Hai să continuăm cu ziua de astăzi. Ce activități ați mai avut astăzi? La fel, am continuat campania de promovare în școli, în HSC și Seminarul Teologic din Alba Iulia. Activitate foarte interesantă, chiar vedeam cu colegii voluntari. A fost interes foarte mare din partea elevilor, care a fost o bucurie. Ei nu au chiulit de la oră, cum se specula prin liceu, și au participat din propria inițiativă la aceste activități cu mult interes, care, pe lângă partea informală, a fost și partea non-formală a educației. Am încercat să îmbinăm utilul cu plăcutul. Noi, cam prin voluntariat, cam asta, aceasta este ideea, să prin joacă, să reușim să facem și un pic de educație, să trecem de la mediul informal la cel non-formal. Mai departe, a fost un seminar pe Ziua Internațională a Familiei, un workshop prezentat de colegii de la Departamentul de Prevenire a Traficului de Persoane din cadrul Ministerului de Interne, un seminar care a durat 2 ore pentru cei 40 de participanți, un seminar în care s-a axat pe cât de important este o persoană, ea ca ființă vie, ca entitate, da, și cât de important este să avem noi grijă de noi, că dacă nu avem noi grijă, este greu. Cu atât mai puțin ceilalți. Un seminar care a fost un feedback foarte bun și chiar m-au sunat multe persoane după seminar și a zis că le-a plăcut, că mai vor, chiar și profesoare din cadrul universității, de 1 decembrie, au sunat că mai vor astfel de evenimente organizate. Da, pentru că este practic un prim pas în pregătirea pentru viitor, pentru ceva urmă. Da, chiar spunea și doamnele de la Prevenirea Traficului de Persoane, cine știe, poate peste câțiva ani chiar o să le ia locul și o să prezinte materiale prin școli, prin universități, pentru astfel de probleme. Mai apoi am continuat cu
O piesă de... Un moment de relaxare, să zicem. Un moment de relaxare, așa, mai după o masă. O piesă de teatru. O piesă de teatru, de păpuși, jucată de copiii de la Centrul Catehetic Cultural Sfântul Ioan din Kronstadt, din cadrul Bisericii Memoriale Mihai Viteazu, care este coordonată de Părintele Florin Botezan. Un teatru foarte interesant. Eu am avut bucuria să-l observ acum câțiva ani. Dar de cât timp funcționează trupa asta? Uite, chiar nu am știut de existența lor. De 2 ani, din câte știu eu. Acum poate greșesc mai mult sau mai puțin. Și nu știu ce să vârste zic. Au copiii? De la 6 ani am văzut până la liceu. Chiar foarte interesant. Foarte chiar interesant. N-am știut de existența da, acestui teatru. Da, piesa este... Se numește Din lumea lui eu împărat, în lumea lui tu împărat, o piesă tradusă după un autor anonim de grec, care accentuează învățăturile Părintelui Paisia Gheoritu, cât de greu și cât de frumos este dacă renunțăm la sinele nostru pentru celălalt. Este foarte impresionantă piesa de teatru, merită văzută. Și cu asta am încheiat ceea ce a fost nu, din săptămâna. Mi-a scăpat o activitate la donare de jucării. Cei mai mici au făcut și ei voluntariat, au donat jucării la ora 11 la grădinița Scufița Roșie din Alba Iulia, în care studenții abia au făcut față elevilor cu foarte multe jucării. Chiar l-a trebuit două mașini mari ca să poată să transporte jucăriile mai departe la beneficiarii acestor cadouri frumoase. Pentru că astăzi emisiunea Povești Sufelinar are o ediție specială, am prelungit-o de la o jumătate de oră la o oră, pentru că, așa cum spuneam, Alba TV este principalul partener media în desfășurarea evenimentelor voastre și atunci v-am alocat un timp mai larg. O să facem o scurtă pauză și vom continua cu ceea ce va urma în zilele din săptămâna aceasta, cu activitățile care vor urma, unde se vor desfășura ele, pentru ca cei care ne văd și ne ascultă în acest moment să-și îndrepte pașii înspre aceste evenimente, pentru că vor avea ce învăța și cu siguranță se vor bucura de ele. Așadar, stimați telespectatori, rămâneți alături de noi, revenim după o scurtă pauză cu ce mai urmează în Săptămâna Națională a Voluntariatului la Alba Iulia. Copy Kit încarcă o gamă largă de cartușe negru și color. La Copy Kit ai încărcare cartușe laser cu 40 de lei TVA inclus. A patra încărcare este gratis, iar la a șasea încărcare schimbarea cilindrului este gratuită. Te așteptăm pe Bulevardul Transilvaniei numărul 25, iar pentru informații suplimentare poți apela numărul de telefon 0258 835 951. M-am aflat printre cei care, la 1 decembrie 1918, în această sală, au luat decizia unirii Transilvaniei cu România. Două zile mai târziu, am fost numit primar al orașului Alba Iulia. Sunt Camil Velican, primul primar român al orașului Alba Iulia și vă aștept la Noaptea Muzeilor, noaptea în care istoria prinde viață, să călătoriți în timp, alături de mine, prin istoria interbelică a orașului Alba Iulia. Istoria prinde viață în Noaptea Muzeelor. Te așteptăm sâmbătă 19 mai la Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia, unde 30 de personaje istorice vor da viață expoziției muzeului. Noaptea Muzeelor, noaptea în care istoria prinde viață.
Alba TV angajează agenți marketing. CV-urile se pot depune pe adresa de e-mail carieră@albatv.ro. Mai multe informații se pot obține la numărul de telefon 0371 020 000. Agricultura în județ, o emisiune cu și despre hărnicie, cu și despre palme bătătorite de muncă, cu și despre fermieri care au făcut o adevărată pasiune pentru cultivarea pământului sau creșterea animalelor. Veniți cu noi în fiecare duminică de la ora 14 pe drumul de țară să redescoperim satul românesc. Vino și găsește alături de noi cele mai bune soluții pentru educația ta și a copilului tău. Emisiunea Un Plus pentru Educație îți arată cum funcționează sistemul educațional din județul Alba. Alegerea este de partea ta. Alege Un Plus pentru Educație. Sunt Carmen Țiminic și vă invit să urmăriți emisiunea Un Plus pentru Educație în fiecare miercuri seara de la ora 20:30. Telespectatori, pentru cei care dintre dumneavoastră ați deschis abia acum televizorul, pentru că este ora la care ar fi trebuit să înceapă povestea noastră sub felinar, vă reamintesc că în această seară am făcut o ediție specială pentru că Alba TV este partener media la un eveniment de excepție, Săptămâna Națională a Voluntariatului, săptămâna națională ce se desfășoară și în județul Alba. Am trecut ușor în revistă activitățile voluntarilor din județul Alba și cele două zile de activități care s-au scurs din această săptămână specială. Cu invitatul meu, Flaviu Sava, care coordonează acest proiect, vom continua să vă dezvăluim ce mai urmează în această săptămână în cadrul Săptămânii Naționale a Voluntariatului, pentru că este o săptămână de sărbătoare pentru voluntarii din județul Alba, o săptămână în care foarte multe evenimente de toate genurile, așa cum deja ați auzit și cum veți mai auzi în minutele următoare, sunt evenimente care se adresează tuturor, celor de vârstă mică, mijlocie și mare, celor care au trecut pragul vârstei de 60 de ani, dar și celor care de-abia acum învață să facă primii pași în viață. O să continuăm cu evenimentele care se vor desfășura începând de mâine, de miercuri. Da, miercuri o să fie o zi specială, fiindcă o să va face un workshop de la ora 11 la Universitatea 1 decembrie, în aula mică. Un workshop care se va adresa cui? Tinerilor și liceenilor, studenților și nu numai. În principiu, ei sunt cam categorii care încă nu știu ce își doresc în viață și încercăm prin aceste workshop-uri de prevenire a traficului de persoane să nu se lase, nu se înăroare de aparențe și să gândească de două ori înainte de a lua o hotărâre pentru a nu regreta pe viitor. Deci, paza bună de ce primești de a rea, este o vorbă în popor. Un workshop care are aproximativ 40-50 de elevi și studenți implicați activ. Nu o să stea ca la școală și o să asculte ce spune doamna acolo și o să participe activ la acest workshop. Pentru ziua de miercuri mai avem și o activitate mai interesantă, mai pentru toate aici, chiar pentru toate vârstele, este Școala Voluntariatului, unde vor avea loc dezbateri pe tema de voluntariat pentru cei care doresc să cunoască specialiștii din mediul neguvernamental și ce fac ei efectiv pentru comunitatea lor, cum este cazul nostru în județul Alba Iulia și municipiul Alba. În județul Alba. În județul Alba, da. Așa. Emoțiile, da. În județul Alba și municipiul Alba Iulia. O să avem o invitată specială și din Germania, care activează ca voluntar în Alba Iulia, care o să ne facă și o scurtă prezentare. Câți voluntari străini sunt în acest moment în Alba Iulia? Am înțeles la una din întâlnirile noastre de lucru că activează mai mulți voluntari străini. Acum, numărul, prin unul din ONG-uri. Da, numărul lor este foarte oscilant, fiindcă sunt proiecte
punctuale, între cum o să începe și noi de anul acesta, Serviciul European de Voluntariat, unde o să primim voluntari între 18 și 30 de ani din alte state? Din Uniunea Europeană, care o să implementeze activități de voluntariat pe diverse domenii, fiecare pe ce este croit. Nu putem obliga un voluntar care este făcut pentru domeniul sportiv să băgăm la cultural sau la prezentări oficiale. Deci nu. Aveți un fel de departamente în cadrul... Da, există departamente pe fiecare domeniu în parte. La această dezbatere o să vină și specialiști din mediul neguvernamental care... O să poarte un dialog destul de interesant prin prezentări în PowerPoint și discuții pentru ce este voluntariatul, care se va, acest seminar se va desfășura la Facultatea de Teologie în aula mică. Pentru ziua de joi încep campaniile Miercuri, trebuie să spun eu, că am promis că o să spun, că miercuri începe Centrul de Cultură Augustin Mena să-și intre puțin în mână, pentru că anul acesta este primul an în care Centrul de Cultură Augustin Mena participă ca partener în acest proiect. Și în această săptămână am venit în sprijinul voluntariatului cu câteva spectacole în care vă așteptăm pe voi voluntarii să vă relaxați după o zi de muncă și unul din spectacole va fi mâine seară. Mâine seară, începând de la orele 18, va fi un spectacol de muzică ușoară, Mini Megastar, în care vă așteptăm cu tot dragul, după ce ați muncit o zi întreagă, să vă relaxați puțin cu ritmuri de muzică ușoară. Chiar ne bucurăm pentru această frumoasă colaborare. Sincer, am avut emoții când am apelat la dumneavoastră. Nu știam dacă o să acceptați sau nu participarea la aceste evenimente. Și am fost surprins foarte plăcut când foarte detașat a spus că da, participăm, numai să ne spuneți pe ce. Și aici, fiind specificul dumneavoastră cultural și mai ales pe muzică, ați putut promova acest tineri, să-i încuraja să facă voluntariat prin diverse forme și spectacole. Acum, mâine seara, acolo se vor întâlni două tabere, ca să zicem. Voi veți întâlni voi cu artiștii noștri, cu elevii școlii de arte din cadrul centrului și invers, ei cu voi. Și cine știe, poate ei vor fi viitorii voluntari. Poate voi veți fi viitorii cântăreți. Nu se știe. Da, noi chiar avem și o voluntară la dumneavoastră, care tot timpul vă laudă și este foarte... Acum să nu mă perii că după aceea zice lumea că am aranjat emisiunea. Hai să trecem la ziua de joi. Ziua de joi încep campaniile stradale. Una dintre ele este campania Alternativă la Vici. Este o campanie care vrea să conștientizeze publicul că viciile, în special fumatul, dăunează foarte grav sănătății. Mie mi s-a părut foarte interesant ce ați făcut anul trecut și n-aș vrea să trecem peste asta, că a fost o treabă foarte interesantă cum ați făcut acest punct din program anul trecut și să ne spui după aceea cum se va desfășura anul ăsta. Dar întâi vreau să spui cum a fost anul trecut cu viciile. Cu viciile a fost, am auzit la colegii din țară că se întâmplă astfel de activități și mi s-au părut în prima dată așa o provocare pentru noi. Nemai făcând astfel de activități, am zis hai să încercăm. Am vorbit cu voluntarii, am fost foarte încântați, am vorbit și cu specialiști pe domeniul sănătății care să ne pună un pic în temă cum putem să prezentăm publicului oferta noastră de a promova. Și anul trecut v-ați bătut împotriva fumatului. Și aici mi s-a părut foarte interesant să oferi unui om un măr ca el să-ți ofere o țigară. Da, și am avut și surpriza ca oamenii să ofere chiar un pachet de țigări. Contra unui măr. Contra unui măr. Chiar spuneam, vă dăm două, trei mere pentru un pachet. Face, nu, încerc asta pentru astăzi. Important este că omul a înțeles semnificația gestului, că este mai sănătos un măr decât o țigară și chiar decât un pachet de țigări. Anul acesta cu ce veți veni? La ce? Împotriva cărui viciu vom lupta? Fiindcă fumatul încă rămâne viciu principal, numărul unu în România, continuăm tradiția, în sensul că voluntarii au făcut deja o pregătire pentru aceste campanii în care o să ofere la fel mere, în schimb pe țigări. Însă o să fie o campanie mai activă, o să fie mult mai mulți voluntari ca anul trecut și mult mai bine pregătiți.
care o să abordeze oamenii chiar și la terase, stând la o cafea, la un suc, abordându-i politicos, dacă vor să schimbe ceva în viața lor, măcar pentru o zi sau pentru câteva ore. Tot este un început. Important este să vrei și nu e neapărat, nu e de ajuns câteodată doar să vrei și ieși să faci lucrul acela. Și asta se va întâmpla joi. Da, asta se va întâmpla joi. De la ora 12 până la ora 19:30. Hai să nu le spunem, le-ai spus. Aș fi vrut să nu spunem orele ca să-i ținem puțin pe jar. Poate reușeam pentru o zi să-i facem să nu mai fumeze pe fumător, de frica voluntarilor care vin peste ei. Da, acum nu o să ascundă țigările, că o să venim așa, o să-i luăm prin surprindere pe cei care... Sigur, voi n-ați, am glumit, voi n-ați obligat niciodată pe nimeni. Nu, cine a vrut a donat țigara, cine nu, nu. Avem și prin redacție câțiva colegi care poate vor primi joi un măr pentru o țigară. Chiar o să le spun voluntarilor să vină și pe la dumneavoastră. Acum ne-am mărit zonele de acțiune. Sunt parcurile din cetate, parcul din centru, Bulevardul Transilvaniei, Piața Iul Maniu, în zona Catedralei Ortodoxe, prin șanțurile cetății, acum că s-au deschis, sperăm să prindem pe toți albaiulienii, măcar să le promovăm un stil de viață sănătos, chiar dacă nu reușim să-i convingem pe toți să renunțe pentru câteva Sigur, ore. Sigur, asta este bine de spus, că nu se întâmplă doar schimbul acesta, ci voluntarii vor explica și la ce riscuri. Da, da. Ce riscuri își asumă cei care fumează. Da, că nu, activitatea în sine nu se axează doar pe schimbul, țigară, că așa am merge în piață și am oferit mere pe țigări. Dar scopul activității este unul mai complex, unul mai serios, cum am putea să spune, de a promova un stil de viață sănătos. Care... Și de a conștientiza la ce ne expunem atunci când ne lăsăm pradă vicii. Da, mai ales că este destul de greu astăzi să mai găsești lucruri sănătoase, fiindcă toată lumea încearcă prin fiecare brand comercial să-ți ofere ceva mai nesănătos sau mai sănătos. Și cu acest lucru se încheie ziua de joi sau mai urmează și alte activități după această luptă împotriva vicilor dăunătoare sănătății? Nu, joi o să facem și un training pentru voluntari, un training pe leadership, adică o instruire. O să aibă ocazia ca 20 de tineri. Pentru că eu sunt o mare luptătoare pentru păstrarea limbii române, să explicăm ce înseamnă acest lucru. Adică va fi un curs. Un curs, da, care va dura de dimineața de la ora 9 până seara la ora 17-18, aici în funcție de cum decurge sesiunea. Cursul constă în învățarea unor tehnici și metode de a fi un lider bun. Cum de a învăța să poți să depășești limitele tale, să poți să coordonezi pe alții. Și chiar am bucuria și mândria de a spune publicului larg că voluntarii noștri au coordonat foarte multe activități de amploare mare, cum a fost campania Let's Do It România din 12 mai. Doi voluntari ajutați... Campanie de... De ecologizare la nivel național. Așa că nu toată lumea știe. Da, da, da. Campanie care, coordonată de doi elevi la nivelul județului Alba și, bineînțeles, ajutată de întreaga echipă de voluntari, au reușit să strângă aproximativ 2000 de saci de gunoi. Ce zonă a fost ecologizată? Pe zona Mureș, râul Mureș, deci Ampoi, Aiud, Câlnic... și alte zone, Abrud, din tot județul. Primăriile și oamenii de bine au reușit împreună să facă lucruri frumoase. Deci, în localitățile respective vi s-au alăturat oameni din comunitate. Da, da, da. Fiindcă a fost, asta e un lucru îmbucurător. Da, chiar oamenii din teritoriu, cum se spune, au apelat prin diverse organizații neguvernamentale să sprijine această activitate. Noi le-am oferit saci menajer, mănuși pentru această activitate și la fel sprijin. Și au lucrat cot la cot cu voluntarii. Da, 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 da. Foarte frumos. Tot e o bucurie pentru voluntarii noștri și acum le oferim și un fel de recompensă acest curs ca răsplată la munca lor.
care aparent este ușoară. Mulți consideră voluntariatul o joacă, dar nu este o joacă, este o activitate foarte serioasă și complexă. Așa cum am văzut în ceea ce ne-ai spus în această seară, sunt foarte multe activități și de muncă fizică și intelectuală și de pregătirea altora și de conștientizarea unora despre anumite lucruri. Deci trebuie să ai cunoștințe varii din aproape toate domeniile. Fiindcă sunt foarte multe departamente și încercăm să ajutăm pe toți oamenii în măsura posibilităților. Cum nu o să reușim noi să schimbăm lumea, dar diferența cu siguranță o să reușim să facem în comunitatea noastră. Pe seminarul acesta noi sperăm să decurgă cât mai lejer, o să ușoară la noi la sediul Asociației Pro Tinerețe. Unde este sediu? Pe strada Mihai Viteazul, numărul 16. Acum zi și tu clădirea, că intenționat te-am întrebat, că eu când am văzut în adresă, spun sincer că habar n-aveam unde e strada Mihai Viteazul, numărul 16. Așa că zic clar lângă ce clădire este în cadrul cărei clădire este. Este în curtea Arhiepiscopiei Ortodoxe așa, de Alba frate, Iulia. Ca să știm cu toții. În partea dreaptă, pe coloanele din partea dreaptă, la Centrul de Tineret și Misiune Arhiepiscopiei. Asta știu toată lumea unde erau pelerinajele. Da, unde sunt și unde sunt și acum pelerinajele. La etaj noi clare. Avem sediu și acolo ne desfășurăm activitatea. Continuăm pe vineri. Vineri o să fie o campanie de stradală de promovare a voluntariatului prin flyere și prin dialog cu oamenii să se bucure de voluntariat. Acum iarăși la flyere pe vremea mea li se spuneau fluturași de promovare. Fluturași de promovare, chiar. Tot așa vorbind cu colegii la București, ne-au spus niște termeni tehnici acum din engleză în care ne-am gândit de vreo 50 ori și până la urmă am întrebat, spune-ne știi, și nouă, că în perioada interbelică ne-am franțuzit de nu se putea. De la furculision până te durea capul. Acum ne englezim de nu se poate. Din dar mâncate, asta este, am intrat în Uniunea Europeană, trebuie să stăpânim mai multe limbi, împrumutăm termeni. Dar dacă chiar avem nu... echivalent în limba română, e bine să ne promovăm limba noastră. Da, noi încercăm și prin voluntariat să și păstrăm un pic de tradițiile, fiindcă sunt foarte importante să nu uiți, spuneau unele persoane, dacă uiți trecutul, nu ai un viitor. Așa cine este. Și uită trecutul, nu are un viitor. Și chiar povesteam cu la orele de istorie că dacă suntem un pic atenți, fiecare război, fiecare problemă sau bucurie din istorie s-a repetat sub o altă formă. Noi dacă am studiat foarte bine istoria, am putea evita unele greșeli, dar cum nu prea avem noi timp sau nu prea acordăm atenție detaliilor. Apoi știi cum este, că până ce nu te lovești singur cu capul de pragul de sus, da, oricine, orice ți-ar spune, asta este. Da, acum noi... Eu personal chiar militez pe ideea să previi decât să întâlnesc, fiindcă poate câteodată este foarte greu să îndrepți un lucru care faci. Mai o vorbă, dacă ai scos-o și așa ai revenit este. Pe cineva și cu greu repar. Și ce prevenim vineri? Vineri promovăm voluntariatul, nu mai prevenim, am prevenit joi. Vineri doar promovăm voluntariatul, la fel prin parcurile din Alba Iulia și pe Bulevardul Transilvaniei. Voluntarii o să stea de... O să împartă acei fluturași. O să împartă flyere și o să și demonstreze persoanelor tineretul de categoria a treia, cum îmi place să numesc, că voluntariatul nu este acea muncă patriotică care au trăit-o săraci pe pielea lor și este o activitate din proprie inițiativă în folosul cuiva și pentru a ajuta ceva. Și o activitate plăcută, că până la urmă socializați. Da, socializare, se dezvoltarea personală, fiindcă e o provocare să mergi pe stradă și să abordezi un necunoscut. O persoană necunoscută care nu știi ce reacție are. Da. Câteodată o să uite ciudat la tine, câteodată zâmbește, dar e bine că oamenii sunt politicoși și primesc cu ochi buni astfel de activități. Ce mai urmează vineri? Vineri o să fie la fel și un workshop pe managementul voluntarilor. Adică arătăm liderilor din organizațiile neguvernamentale din Alba Iulia ce înseamnă să ai un management bun. Cum poți să-ți coordonezi voluntarii tăi la standarde cât mai optime. Să poți să faci cu ei foarte multe activități, chiar dacă personalul tău este
mai redus, fiindcă sunt asociații neguvernamentale în Alba Iulia care nu dispun de un număr mare, de un corp mare de voluntari. Noi avem bucuria să ne mândrim cu 50 de voluntari, dar sunt alte asociații mai mici care nu au oportunități și poate nu au timpul fizic să gestioneze un astfel de număr și noi prin acest curs încercăm să ușurăm munca liderilor care activează deja și coordonează activități de voluntariat în Alba Iulia. Vineri o să fie și un spectacol artistic care o să vă rog pe dumneavoastră să spuneți mai multe detalii, fiindcă știți... Dacă tu ai lăsat greu pe mine pe toată partea asta. Da. Glumesc, desigur. Vineri seara închem cu un spectacol în care din nou Alba TV este partenerul media principal. Spectacol ce se va desfășura la Mall, la centru comercial din cel mai mare centru comercial din Alba Iulia, unde mizăm pe un public cât mai numeros și cât mai diversificat. Va fi un spectacol de folclor în care colegii de-ai mei de la Centrul de Cultură Augustin Bena au dorit să vină absolut voluntari să prezinte ceea ce știu ei să facă cel mai bine. Să cânte muzică populară într-un spectacol pe care îl dedicăm nu numai albaiulienilor, ci și vouă celor care vă sacrificați sau poate nu este un sacrificiu, poate este o bucurie să dați câțiva ani din viața voastră în folosul altora. Acest spectacol va fi vineri, așa cum spuneam, în cel mai mare centru comercial, Alba Mall. Ne vom întâlni acolo cu toții și începând de la orele 18, spun eu că vom participa la un extraordinar spectacol de folclor în care Leontina Fărcaș cu Mugurii de Tezaur, Maria Șalaru, care vine tocmai de la Bacău pentru acest spectacol, colegul vostru și al nostru, Cătălin Hașa, student și el la teologie, va cânta. El chiar a refuzat să plece într-un turneu la Praga ca să rămână alături de noi, să își aducă și el aportul în această săptămână națională a voluntariatului și va fi tot o colegă de-a voastră de la universitate. Cred că este chiar la asistență socială, Adina Popa, iarăși o interpretă remarcabilă de folclor. Toți vor fi acompaniați de un taraf, de data asta mai restrâns ca număr, pentru că, așa cum spuneam, o parte din ei sunt plecați într-un turneu în străinătate, dar au rămas o parte ca să susținem aceste evenimente cu tot dragul să vă fim alături. Pe voi, pe telespectatorii noștri, pe toți locuitorii din Alba Iulia, îi așteptăm vineri începând de la orele 18 la acest spectacol închinat săptămânii voluntariatului. Da, este o bucurie pentru noi că persoanele de cultură se alătură acestui demers de a promova voluntariatul prin a face ceva, cum este cazul interpreților, de a cânta pentru publicul larg și de a sprijini mișcarea de voluntariat din municipiul nostru. Să nu uităm, vineri o să fie și o piesă de teatru jucată de copiii de la Colegiul Național Horea Cloșca și Crișan, Batista cu Eter, cum se numesc ei, o să joace o piesă frumoasă, Avarul, de Molière. O piesă grea. O piesă grea care repetă de 2 săptămâni în continuu la Casa de Cultură a Studenților din Alba Iulia. În fiecare zi, vreo 3-4 ore, stau și repetă pe scenă cu emoții mai mici, mai mari, care zic că o să se descurce foarte frumos pentru publicul larg. Piesa începe la ora 18, pe această cale să și facem o invitație tuturor albaiulienilor de a și participa la această frumoasă piesă de teatru, care, cum spunea și dumneavoastră, este o piesă destul de grea de interpretat, mai ales pentru un grup de liceeni, clasa 10-11, care nu au o experiență în acest domeniu al teatrului. Și unde se va juca? La Casa de Cultură a studenților în sala mare. La ora 18. Da. Pe sâmbătă începe o activitate, o zi destul de grea pentru noi, fiindcă suntem provocați ONG-știi să ne prezentăm oferta noastră de voluntariat pentru locuitorii din municipiu și chiar din județ, unde am invitat organizații neguvernamentale din tot județul să participe, să vină la Alba Iulia, să prezinte, cum am spune, să laude cu ceea ce fac. Fiindcă dacă nu se laudă ei,
ține. Este foarte greu. Mai greu alții. Da, mai greu să se laude unul pe altul. Acest eveniment se numește Târgul Voluntariatului sau Volunt Expo. Este la 5-a ediție, dacă nu mă înșel, în Alba Iulia, în care alături de Caritas Alba Iulia, SMS Peromax și Fundația Comunitară Alba, reușim să organizăm acest frumos eveniment cu surprize, foarte multe surprize pentru cei care o să fie în mall între orele 11 și 17, cu momente de animație și face painting pentru copii, fiindcă am încercat noi astăzi marți să facem face painting-ul, dar vremea ne-a ținut cu noi. Și atunci v-ați mutat sâmbătă în mall. Da, acolo suntem siguri că nu o să vină ploaia și vremea rea peste noi. O să fie un cadru relaxat, mai poate vin părinții la cumpărături și voluntarii o să poată să joace cu copiii, să povestească cu ei, chiar să-i picteze pe față. Să aibă grijă de ei până părinții își fac. Da, fiindcă poate, na, acum e mai greu poate pentru unii să își desfășoare activitatea de părinte. Sâmbătă se va face și o activitate de ecologizare pe șoseaua de centură Alba Iuniei. Se va pleca la ora 10, dacă va ține vremea cu noi, se va pleca din fața Facultății de Teologie. Și pot să vi se alăture și orice locuitor, orice om dornic de curățenie. Da, și orice voluntar de toate categoriile de vârste să poată să vină la aceste activități. Duminică o să și încheiem într-un cadru mai altfel, Săptămâna Națională a Voluntariatului, în care noi cu voluntarii o să facem o mică întâlnire la noi la sediu și o să punem cap la cap toate activitățile. O să faceți o evaluare, ceea ce a fost în această săptămână. Pentru a vedea ce a fost bine, ce nu a fost așa de bine, ce putem continua, promova pe mai multe căi și îmbunătăți. Poate să implicăm pe edițiile viitoare și mai multe organizații neguvernamentale, parteneri de toate vârstele, de toate categoriile sociale. Uite că s-a încheiat și emisiunea, s-a scurs timpul foarte repede povestind de una, de alta, de voluntari, de activități. Sunt fericită că se întâmplă la Alba Iulia, sunt și mai fericită că sunt extraordinar de multe activități de toate genurile pentru toată lumea, v-ați gândit chiar la toată lumea. Stimați telespectatori, noi vă mulțumim pentru atenția pe care ne-ați acordat-o. Vă invităm alături de noi la toate activitățile de voluntariat din această săptămână și din săptămânile ce vor urma. Sigur, nu vor mai fi atât de dense, dar odată intrați în acest grup, cu siguranță veți rămâne. Vă așteptăm așadar la programul pe care îl veți găsi și afișat în oraș, la locurile de afișaj și cu siguranță veți regăsi măcar o activitate la care să vă facă plăcere să participați și dumneavoastră. Acestea fiind spuse, Flaviu, să le urăm o săptămână plăcută tuturor și să-i așteptăm la alături de noi. Vă așteptăm pe toți la aceste activități și vă mulțumim cu această ocazie pentru a ne-a dat șansa să promovăm și pe canalele media evenimentul, fiindcă este un eveniment care, cum a spus și dumneavoastră, pentru toate vârstele, care atunci merită. Atunci să încheiem frumos. Mulțumim, Alba TV, că sunteți partenerii noștri, iar dumneavoastră, mulțumim tuturor locuitorilor din acest județ, o săptămână minunată!